Woo! Bună ziua și bine ați revenit la Răbuței. Acesta nu este un episod nou, dar eu sunt creatorul. Pentru că a venit vacanța și dumneavoastră puteți vizualiza mai multe videoclipuri pe YouTube, m-am gândit să fac pe fiecare zi câte un filmuleț Răbuței. Acum va apărea sezonul 2 în format imagini al desenului animat Roboței, iar eu tot singur sunt. Îmi pare rău, dar nimeni nu a vrut să mă ajute și pe mine. Ce să facem? E criză. Deci asta am vrut să vă spun. Scuzați-mă că am vocea aceasta, că sunt un pic cam răgușit. Sorry.